Bravo! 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 Nope. Mănâncă? Vezi că bagă în gură într-o secundă. Mie mi-a băgat. Bravo! L-am dus la duș acolo și l-am spălat cu apă caldă, la curcă s-a căcat. Să vezi ce gălăgie făcea. Nu plăcea? Nu plăcea? Îi plăcea, îi plăcea. Ce se uită el așa? Nu știu că te-ai bicicleta. Hai. Da. Unde-s piciorușele mami? Mama mia, ce faci mai e de acolo? Edi? Eduțu? Sunteți doi urâți. Teta! Teta! Ah, pictorul la băiat! Și are fata oglindă în spate? Ia! Vezi capul tău. Bello quello, me l'ho regalato io. Ia, dă-mi un po'. Ah no, pensavo lo stesso. Gioco del telefonino. Chiama Vanity perché Vanitone. Ma che? OEGM, La marca, sicuro. Hai amândoi, Edi? Hai, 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 hai și ne plimbăm. Ce faci, Ana? Stai că am găsit o piatră și sigur o bag în gură. Ai grijă. Hai pune piatră luna? Nu? Lasă, Edi. Ai grijă, iubitul meu. Tu spătacul ăla, mă, nu mai să bagi în gură. N-ai văzut portul. Mă uita că înregistrez. Frumusețea mea, să mai dăm cu niște cremă? Nu, mami! Filmează la gură, la față. Edi!
Ia uite, Edi su ia. Non li metti più in bocca, Li mette? Adesso ho mangiato sabbia. Guarda, sta mangiando la sabbia adesso. Ma Edi, no. Bravo! Ia fa bravo. Fa bravo. Edi, fa bravo. Ce mânuțe are. Iubi, am intrat în apă cu ceasul, tu știi? E rezistent la apă, mă, dă-l încolo. Gata? Cum o sting?